Salut, dragi prieteni! În cele ce urmează o să vă arăt cum vă puteți afla modelul dispozitivului dumneavoastră. Desigur, există mai multe metode prin care vă puteți afla modelul device-ului, însă meniurile pot diferi de la device la device, de la Android la Android, așa că eu în cele ce urmează o să vă arăt o metodă unică care funcționează pe toate dispozitivele cu Android. Așadar, intrăm în Play Store. Orice dispozitiv Android este dotat cu această aplicație. În Play Store căutăm aplicația CPU-X. Atenție, CPU-X, nu CPU-Z, pentru că CPU-Z are o grămadă de reclame. Instalăm aplicația CPU-X, așteptăm să se instaleze. Odată ce aplicația s-a instalat, putem pur și simplu să o deschidem de aici, prin apăsarea butonului Open, sau dacă suntem în meniul telefonului, intrăm în aplicații și căutăm aplicația CPU-X, care este chiar aici. O să o deschid de aici. Și acum, de pe orice dispozitiv cu Android, din acest meniu, trebuie să apăsați pe butonul Memory, care este al doilea buton de sus. Apăsăm butonul Memory și trebuie să vedeți ce scrie aici la model. În cazul de față avem model YAL-L21. Manufacturer Huawei, brand Huawei. Ne trebuie pur și simplu brandul și modelul. Sau doar modelul. Cum doriți dumneavoastră. Acum, ca să vă puteți convinge dacă într-adevăr acesta este modelul telefonului dumneavoastră, țineți minte, YAL-L21. Intrăm pe Google și scriem YAL-L21 și căutăm. Și după cum puteți vedea, primul link este GSM Arena. De obicei este primul link de sus pe care Google-ul îl găsește. Intrăm pe linkul ăsta și vedem dacă modelul acesta de telefon corespunde cu ce avem noi. În orice caz, odată ce dumneavoastră faceți comanda, noi o să vă sunăm pentru confirmare și vom confirma împreună cu dumneavoastră modelul dispozitivului pentru care doriți folie de protecție. În speranța că v-am fost de folos, vă așteptăm și la alte tutoriale.